dragilor, eu sunt Stella Stratulat, bine ați venit pe canalul meu. Astăzi vă prezint un tort roșu de catefea care l-am gătit cu ocazia acelei 18 ani aniversării noastre. Deci eu cu soțul meu facem 18 ani de căsnicie și cu această ocazie am zis să gătesc un tort roșu de catefea. Haideți să vedeți cum puteți să-l preparați și dumneavoastră. Vom pregăti blatul din 4 ouă, 80 de grame de zahăr. Deci primul pas este să punem la mixat ouăle până le aducem la compoziția de spumă, deci da, până când sunt foarte, foarte spumoase. Incorporăm și 100 ml de ulei. Vom cerne 120 de grame de făină, 15 grame praf de copt, 10 grame de cacao și 15 grame de praf de sfeclă roșie. Deci este un colorant natural. Puteți folosi orice fel de colorant. Eu folosesc din ăsta. Este un colorant bio, sunt mulțumită de el, este organic, deci vă-l recomand și dumneavoastră, ca să gătim deserturi sănătoase. Acum amestecăm ingredientele uscate prin cernere, ca să fie foarte bine amestecate. Și acum vom coace blaturile. Fie coaceți un blat și după aia îl porționați, fie faceți ca mine. Mie pentru tortă mi este mai comod să lucrez cu fiecare blat separat. Am desenat o circumferință de 20 de cm diametru și în felul ăsta îmi împart aluatul. Se coace la 180 de grade timp de 6-7 minute. Vom pune la hidratat 16 grame de gelatină cu 100 ml de lapte. Așa. Și acum vom trece la pașii să pregătim crema. Deci vom pregăti-o în 3 pași. Primul pas este să punem la mixat frișca până la jumătate. Avem aici 1 litru de frișcă lichidă în care adăugăm 100 de grame de zahăr. Deci punem până la jumătate la mixat. Adăugăm și 500 grame de mascarpone. Așa. Și acum mixăm din nou. Foarte mult crema pentru că vom folosi o parte din ea la mus și nu avem nevoie să fie foarte, foarte tare, da? Deci observați, este aproape gata. Eu de obicei o bat mai mult. Observați cum este aproape gata. Și acum vom monta tortul în felul următor. Deci diametrul la foi e de 20 de centimetri. Diametrul la cerc l-am făcut de 22 de centimetri. Pentru că vom face și a doua cremă, tortul va fi îngropat în mus. Însiropăm blaturile. Eu aici am un sirop de căpșuni în care am adăugat și lichior. De ce pun în permanență, observați, la siropuri eu adaug alcool? Pentru să nu fermenteze. Dacă lăsăm doar, de exemplu, compot, poate fermenta de la fructe. Sau puteți folosi doar sirop simplu, apă cu zahăr și un pic de lămâie. Atât. Dar dacă folosiți compoturi, eu recomand să puneți un pic de alcool. Stați liniștiți că nimeni nu o să îmbete de la asta. În cofetării se folosește de când e lumea. Așa. Acum venim cu crema de frișcă. Deci montăm până sus, ne străduim să menținem liber marginea, că va fi îmbrăcat în mus. Eu am obținut 6 foi.
Blatul este foarte fin, se însiropează foarte, foarte bine. Intră siropul ca în burete. Am folosit 100 ml de sirop. Acum tortul merge la frigider pentru o perioadă scurtă, cât noi vom pregăti musul. Deci avem prima parte de mus pregătită și urmează să o pregătim a doua parte. Ou adăugăm 2 linguri de făină, 80 de grame de zahăr, 200 ml de lapte, 300 de ml de lapte am pus la fer, deci în total folosim 500 ml. Amestecăm bine, să nu avem cocolașe. De asemenea, în această compoziție voi adăuga și colorant, care este colorant alimentar bio, deci da, este organic, este din sfeclă roșie. Amestecăm bine. În laptele fierbinte încorporăm compoziția cu ou și amestecăm iute până se îngroașe pe foc. În acest moment este gata, o luăm de pe foc. Adaug 50 de grame de unt și încorporez untul cât este fierbinte crema. Acum punem gelatina la topit. Punem într-un vas cu apă, da, fierbinte, care fierbe, și topim în felul acesta. Deci eu nu topesc gelatina în cuptorul cu microunde. Nu trebuie să o fierbem, ideea este doar să o topim. Și acum strecurăm gelatina, o turnăm în cremă. Și incorporăm și gelatina în crema noastră. Așa. Acum, câte un pic, adăugăm din crema de frișcă. Incorporăm câte un pic. Ca să avem musul cât mai frumos, el când se încorporează trebuie să aibă această consistență, să fie un pic mai lichid. Și atunci se aranjează în forme, în ce îl turnăm, este neted, este bine așezat. Doar că întotdeauna, să știți, se pune în cel fierbinte, se pune rece și nu invers, că altfel se taie. Deci nu punem în cantitatea cum aveam noi crema fierbinte, să o turnăm în frișcă, dar se pune câte un pic, din cea rece în cea caldă. Asta să țineți minte această regulă, că se fac de multe ori greșeli, inclusiv eu am făcut-o și nu de puține ori. Eu tot ceea ce vă învăț din experiența pe care am trecut-o eu, nu vă spun din experiențele altora, eu vă spun exact greșelile mele pe care le-am făcut în decursul acelor 1000 și ceva de rețete prezentate și alte 1000 și ceva făcute înainte, până să deschid canalul de YouTube. Eu tot ce am învățat făcând în casă și văzând ce greșeli fac.
Am două forme de silicon în care am să adaug mus, deci le umplu și merg la congelator. Și acum umplem tortul, marginile de fapt cu mus. Dacă folosiți un cerc ca mine și nu aveți o formă de silicon rotundă, da? Ca să nu curgă pe jos, deci se pune primul strat, partea de jos, talpa, să zicem așa, da? Se pune la congelator pentru 10 minute, el se prinde un pic, crema, deci își formează talpa și după aia se poate continua cu umplerea tortului. Un alt aspect pe care la fel nu l-am precizat, deci nu se mixează foarte mult, să nu se formeze bule, ca să avem un mus frumos. Să nu fie din ăla așa cu mulți pori, da? Ei, și acum am să mă strădui să-l îndrept frumos. Îi facem o suprafață netedă și merge la congelator pentru 6-7 ore. Pregăti o glazură din 40 de grame de unt de cacao și 200 de grame de ciocolată albă. Primul pas este să topim untul de cacao, abia mai târziu ciocolata, pentru că timpul de topire este diferit. Untul se topește un pic mai greu față de ciocolată. Deci primul pas este să topim untul de cacao. Și acum voi adăuga colorantul și cu blenderul vertical ca să-mi fie mai ușor. Deci punem într-un pahar de unică folosință glazura și apoi punem în vasul de la pulverizator. Și acum o să lucrăm un pic cu frișca, cu bordurile. Așa, venim și cu bordura de sus. Dragilor, are 3 kg, diametru are 23 de centimetri și înălțimea are de 16 cm fără inimioare. Inimioare nu sunt obligatoriu, eu le-am pus cu ocazia căsniciei noastre, cei ce reprezintă dragostea noastră. Da? Acum probabil sunteți curioși să vedeți cum este la tăiere, la fel cum sunt curioasă și eu. Un aspect vreau să vă spun. Deci când se taie tortul care are o glazură de catifea, da? Inițial cuțitul se înferbântă, adică se trece prin apă fierbinte, apoi se trece prin tort, ceea ce voi face și eu. Tortul urmează mâine să-l servim, astăzi doar vreau să vă arăt cum se prezintă în interior. Se prezintă tortul și la tăiere, gustul este pe măsură, avem și mus, avem și cremă, este un tort foarte delicios, eu vă-l recomand cu drag, dragilor, să-l gătiți. Eu vă mulțumesc că ați fost cu mine și de această dată și ne reauzim la rețeta următoare. V-am pupat!